cred că e cazul să continui cu sugestia care am primit-o despre cum am luat contact cu capacitatea și cu modul de a putea să iau legătura cu Dumnezeu mai concret și să știu și să intervin în anumite situații, în anumite stări, în anumite contexte pentru oamenii din jur, atât cunoscuți cât și nici cu gândul nu am gândit că o să ajung să cunosc asemenea oameni. Eram prin clasa 7-a deja, avem și o primele noțiuni de fizică, de chimie. Aveam și eu acolo adunate în căpșorul meu o serie întreagă de date. Cochetam un pic atunci și cu geometria spațială. Era așa, un avânt frumos, inerent și niște curiozități din acelea, un pic cam curioase. Am dus un pic la extremă curiozitatea și într-o seară am stat și m-am gândit eu așa, cam ce formă are Universul lui Dumnezeu, infinitul. Mă gândeam la forme geometrice, niște aberații ce îmi treceau prin cap greu de redat. Noaptea aia am dormit cum am dormit. Oricum am sculat de dimineață foarte obosită, m-am dus la școală, am venit acasă, fă temele, fă tot și la un moment dat am simțit nevoia că nu mai vreau să fac nimic. Și în dormitor la mine am simțit nevoia să eliberez un perete acolo de la cap la coadă. Să nu mai fie nimic pe peretele ăla, pur și simplu peretele alb așa curat în fața mea. Și am mutat și un fotoliu care se afla în zona aia și din fotoliul ăla stăteam așa într-o contemplație acolo. Pur și simplu mă uitam în perete. Așteptam. Ce? La un moment dat am intrat în transă și pe peretele ăla a venit un vultur, nici vultur, dar și vultur, și condor, și adică avea mai multe aspecte a unei păsări uriașe. Și porumbel. Și s-au stopat toate așa în zidul ăla pe care s-a dizolvat imaginea. Și în continuare, de pe un capăt pe altul, ca într-un ecran, așa au început să-mi apară tot felul de înscrisuri pe care le citeam, le înțelegeam. În limbi necunoscute, neștiute la nivel de terra, că după aia am preluat tot ce mai aveam vag așa în creier, dar mai mult decât atât, în timp ce citeam textele alea, îmi dădeam seama că la nivelul terei nu există un astfel de vreun popor care lingvistic să vorbească așa. Deci din afară tot, clar, nevăzut, neauzit așa ceva. Am citit tot ce scria pe perete așa în pasaje, pe care s-au șters, au apărut altele, le-am citit, s-au șters, au apărut altele, le-am citit, s-au șters, au apărut altele, le-am citit în diferite limbi din afara sistemului nostru planetar. Și tot am înțeles, tot, și cu o viteză fantastică. Parcă cuvântul se ghida către mine într-un fel și telepatic. Vedeam, imediat în fracțiuni de secundă, vedeai tot scene, tot context în care puteai să aplici ceea ce citeai acolo pentru cei care veneau spre tine cu diferite probleme. Am citit și la un moment dat m-am decuplat de la stare și în așa zisa stare de normalitate la nivel de terra, am zis, Doamne, zic, dar eu n-am reținut nimic. Chiar nimic nu reținuse. Pentru ce am făcut toate astea? Pentru ce mi le-ai dat pe toate astea? Ce fac cu ele? Și mi-a zis, Dumnezeu, ai să le știi exact când vei avea nevoie de ele. Exact la momentul potrivit vei ști.
Bineînțeles că au trecut ani, am început să mă confrunt cu viața reală și să vină spre mine diferite cazuri, diferite situații. Am știut cum să le abordez, am știut cum să reacționez, am știut cum tot ce am de făcut. De multe ori nu realizam că toate astea veneau de acolo din ceea ce văzusem și citisem la un moment dat. De multe ori nici n-am conștientizat chestia. Eram fericită, bucuroasă și mulțumită că am știut, că am putut să intervin și să ajut în situația respectivă. De-a lungul timpului de atunci am fost solicitată în diferite situații în care a trebuit să am reacție rapidă, să intervin rapid și să dau rezolvare situației chiar și în fracțiuni de secundă în anumite situații și sau să depinde de context, de durata, de profunzimea problemei care trebuia să o rezolv, să am metodă de a parcurge pas cu pas și ajunge la rezolvare. Niciodată n-a stat, asta e primul pas, să-l gândesc, trebuie să fac pasul ăsta, doar mă orientam către subiectul respectiv și știam că e primă fază și în primă fază trebuie să reacționez așa și așa făceam. Se rezolva primul pas, al doilea pas, dar la fiecare aveam rezolvarea rapid în momentul 2, reacție rapidă. Nu conta în ce mod mă exprimam, important e că la final problema respectivă se rezolva. Că era de sănătate, că era nu știu ce intervenții pe atacuri malefice, că se știe foarte bine cine ne atacă și din ce direcții vin spre noi. Și asta e aici un capitol pe care, din nefericire, am fost vizată și am avut ocazia să văd atrocitățile. Și de multe ori am stat și m-am gândit și am zis, de ce? De ce eu? La un moment dat nu mai mi-am pus întrebarea, am zis, Dumnezeu știe cel mai bine, n-are rost să stau acolo cu neuronii și să mă consum inutil. Din moment ce așa se întâmplă, oamenii vin spre mine sau sunt în mijlocul unor situații în care se întâmplă ceea ce se întâmplă în jurul meu și trebuie să reacționez și să vin în sprijinul omului respectiv sau oamenilor respectiv, imediat particip, de multe ori anonim, nici nu știu cine e între ei și ce fac și în anumite situații știe numai un membru al familiei sau nu știe nimeni. Pentru că atunci când vine câte o problemă de rezolvat spre mine, nu mă interesează cine, ce și cum știe. Dar știu că din moment ce a ajuns lângă mine și pot să o rezolv, fac tot ce depinde de mine să rezolv, să-mi aduc aportul. Pentru că așa e programarea mea. E un capitol foarte larg pe care îl ating, dar esențial este, și ce am vrut să spun în final, este faptul că ce nu poți să gândești. Am mai citit cărți cu tot felul de incantații, de rugăciuni, de ce am citit în pagina aia pe perete, în paginile acelea pe perete în ziua respectivă, nu pot fi redate așa ușor. Nu e cazul aici. Nu o să stau să spun și să povestesc despre ce am citit. Eu o să povestesc câte am putut să văd și la câte am avut acces, pentru că sunt foarte multe capitole în care trebuie să vă spun de câte ori m-am întâlnit cu Dumnezeu și am vorbit, de câte ori m-am întâlnit cu Maica Domnului. Nu numai apelările trebuie să le discut ale oamenilor, ci ceea ce mi este dat din astral și am avut onoarea să văd. Ernii, sfinți, cum vreți să le ziceți. Nu contează. Ei sunt. Și despre asta trebuie să vorbesc pe parcurs
Și îmi doresc foarte mult, țin foarte mult să-mi fie permis să vă fac transmisie cu ultima mea, nu, penultima mea întâlnire cu Dumnezeu. Să vedem când am permisiunea și imediat fac înregistrarea și o trimit către dumneavoastră. Deocamdată ăsta a fost capitolul pe care a trebuit să-l ating, ce mi-a apărut în ziua respectivă pe perete. Și de ce de fiecare dată când sunt în zona respectivă, că nu sunt exact omul potrivit la locul potrivit, ca la fiecare, sau așa este dat să fie, așa e programul, eu sunt acolo și de regulă se rezolvă, pentru că altfel n-aș fi acolo. Nu aș fi dusă în contextul ăla. Și știu exact de ce sunt acolo, și dacă ce se întâmplă ceva și eu, bineînțeles că apar n-ai, imediat ai reacție și rezolvi. Asta vreau să rețineți, că se poate. Și vă doresc din suflet la toți vă doresc din suflet, să vină între voi etnii, îngeri, sfinți, cum doriți dumneavoastră să le ziceți, Dumnezeu, Iisus, Maica Domnului, cum doriți, să vină să vă dea ocazia cum puteți ajuta, să vă ajutați și să ajutați semenii. Ar fi ceva fantastic. Să știm toți să ne ajutăm și să contribuim cu mai binele unul către ceilalți. Ar fi o mare, mare, mare realizare la nivel de Terra. Scoate Terra în afara tuturor catastrofelor de acum încolo pe care le vom atrage asupra ei și asupra noastră. De mâini la strofe. Suferă unul, suferă toți. Vă doresc iubire, lumină, iertare.